Binecuvântat este Dumnezeu nostru, totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Amin. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Pomenește, Doamne, sufletul robului Tău. Și la ce prin adâncul înțelepciune, cu iubirea de oameni toate ne chivernise, pe ceea ce este de folos tuturor le dăruiești, unule ziditorule, odinește, Doamne, sufletul adormit unui robului Tău. Că spre tine nădejdea și-a pus, spre făcătorul și ziditorul și Dumnezeul nostru. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Chimezii și limante avem și rugătoare bine primită către Dumnezeu. Care l-ai născut născătoare de Dumnezeu, nenuntită a credincioșilor mântuire. Bine ești cuvânta, Doamne, învață-ne pe noi îndreptării tale. Ceapta sfinților, aflat izvorul vieții și ușa raiului, să aflu și eu calea prin pocăință. Eu sunt oaia cea pierdută, cheamă-mă Mântuitorule și mă mântuiește. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pe noi, fiind mutați la viața cea neîmbătrânitoare și pururea veșnică sfinților. Acenuia cu dinanțelul mucenicilor, vă rugați să ne dăruiască nouă dezlegare datorilor. Binecuvântă, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările Tale. Deci ați umblat pe calea cea strântă și cu chinuri, toți care viață crucea ca jugul ați luat și mie ați urmat cu credință. Veniți de luat darurile care am gândit vouă și cununile cele. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările Tale. Chipul slavei Tale, cine grei ce semn mă cade și port, rău curățește cu îndurarea Ta. Cetățeana raiului, bine ești cu ființă mai zidit și cu chipul tău cel dumneavoastră în pământ, din care ne-am fost luat, la cel după Dumnezeu. Bine ești cuvânta, Doamne, învață. Ceea ce ai născut pe Dumnezeu cu trup spre mântuirea tuturor, când neamul omenesc a aflat mântuire prin tine și noi să aflăm raiul născătoare de Dumnezeu curată și binecuvântată. Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aleluia, aleluia, aleluia! Ești cu drepții pe adormitul robul tău. Pe cum Tu, Doamne Dumnezeul meu, care ne-a stat fruntea credincioșilor Tăi bunule și ne-a întărit pe noi pe piatra mărturisirii Tale. Cu adevărat de șătăcini sunt toate, viața aceasta este umbră și vis, când eșese tulbă Tău pământean. Precum a zis Scriptura, când domânim lumea, atunci în groapă ne sărășim,
Noi împreună suntem împărați și săraci. Pentru aceasta, Hristoase Dumnezeule, pe adormitul robul tău acesta, mutat de la noi, odihnește-l ca iubitor de oameni. Te odihnește, Hristoase, sufletul adormitului robului tău, unde nu este durere, nici întristare, nici suspin, și viață fără de sfârșit. Ne pământene din pământ să zici la ce vom merge precum ai poruncit. Ceea ce mai zici și mai zici pământene și în pământ vei merge unde toți pământene mergem. Făcând în gură din gropare cântarea. Aleluia, aleluia, aleluia. Cu sfințe odinește Hristoase sufletul adormitului robului tău. Unde nu este durere nici întristare, nici suspin, și viață fără de sfârșit. Născătoare de Dumnezeu și Maica Luminii, într-o cântări cinstindu-o, să o mărim. Bucurile și sufletele dreților te vor lăuda pe tine, Doamne, pe Dumnezeu. Al vedea nu este cu putință oamenilor, spre care nu putează cota oștiu de îngere, iar prin tine prea curată s-a arătat oamenilor cuvântul întrupat, pe care remărindu-l cu oștile cerești, pe tine te ferici. Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin, cu duhurile drepte. Crește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne, ți-i auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, lui adormitul robului Dumnezeu, Serafim schimonahul cu tot neamul în ce dormit, și pe nucasii sergelui toată greșeala cea de voie, cea fără voie. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Ca Domnul Dumnezeu în împărăția cerului, iertarea păcatelor lui, la Hristos împăratul cel fără de moarte, Dumnezeu nostru să cerem, Domnului să ne rugăm. Să ne rugăm, Doamne, miluiește. Să punem în milosive, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeu nostru, care da sfinte ucenici și apostul căile împărăției cerurilor, iar după Sfântă Învierea ta, ce de a treia zi cu harul tău mi-ai dorit putere de a lega, de a strega păcatele oameni. Ca să fie legate în cer, de vezi și pe pământ s-au legat. Tot așa să fie dezlegate și încercite de ei, pe pământ s-au dezlegat. Cel ce prin nespusa ta iubire de oameni, ne vrenci pe noi smeriți, nevrenici robii tăi, să fim moștenitori ai acelor prea sunt dar și har, ca și noi de asemenea să legăm, să dezlegăm ce se întâmplă în poporul tău, însuți, prea bunule împărate. Primie smeritul nevrenicul tău slujitor, iartă pe adormitul robul tău, Serafim, Dumnezeu să le ierte, bonacul. Orice a greșit în această viață și iartă lui toate greșalele, păcatele care le-a făcut cu cuvântul, cu fața, cu gândul, dezlegând orice de legătură a pus în orice echipă asupra lui, prin care însuși de mânie sau din altă pricină s-a legat pe sine, sau de la arhiereu, sau de la preot, sau de la altcineva, sau de la lumea care ca aceasta, din invidia lucrarea diavolului, binevoiește prea bunul, și mult îndurat, ca sufletul să se așeze cu sfinții care te îmbeacă o bunicăție, iar trupul să se desfacă și să dea fire ce vine zidit de tine, te binecuvântat și prea slăvit ești în vece vecilor. Amin. Ia din morți Hristos adevăratul Dumnezeu nostru, pentru rugăciune preacurată stăpâne noastră, ale sfinților întotdeauna la apostolul cu vechiul Dumnezeu putătorul părinților noștri, ale sfântului dreptul lasă în viață din morți, aparte de acelor sfinților, sufletul robului tău, schimonacul, Serafim, cu tot neamul și adormit, Elena, cu tot neamul, nu mă de la noi,
în cortul Birței așezi. Amin. Amin. Cu drept să-i numere. Amin. Și să-i miluiască, iar pe noi să mântuiască ca un bun șubitor de oameni. Amin. Pentru fericita adormire veșnic, odihnă, fă, Doamne, sufletul adormise în robilor tăi, ce s-au pomenit schimonahul, serafin, cu tot neamul cel mânt, Elena, cu tot neamul cel dormit, și felor veșnică, pomenire veșnică, pomenire veșnică, pomenire veșnică, pomenire veșnică, lui pomenire din neam în neam, din viac în viac și sunt Doamne veșnică pomenire. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând și celor din morminte viață dăruindu-le. Dumnezeu să le ierte, să-L odihnească cu drepte numele pe noi, să-L miliască ca un bun șubitor de oameni. Amin. Sfinții, odihnește, Doamne, că-L Dumnezeu.